Bună dragilor, eu sunt Silvia și pentru că acest canal se numește Wine and Dine, m-am gândit să începem și o serie în care să vorbim și despre asocierile culinare dintre vin și mâncare. Foarte multă lume mă întreabă dacă primește un vin deosebit ce mâncare ar trebui să gătească sau invers, le poftă de ceva și mă întreabă ce vin să aleagă pentru acea mâncare. În seria asta o să vă arăt în general ce mâncăruri simple pregătesc eu, nu sunt bucătar, nu vreau să mă duc în zona aia și să povestim un pic de ce merg sau nu cu anumite vinuri. În ceea ce privește asocierea dintre vin și mâncare, ca și la haine există două tendințe, prin contrast și prin completare. Prin contrast înseamnă că, de exemplu, încercăm să diminuăm un gust foarte acid cu un pic de dulceață. Prin completare înseamnă că, de exemplu, luăm un gust dulce și îl prelungim tot cu un pic dulce ca să nu avem senzația de acru. Ceea ce făceau oamenii pe la nunți acum câțiva ani, când serveau tortul cu șampanie brut. Bun, întorcându-ne la ceea ce avem noi astăzi în farfurie și în pahar, am primit de la prietenii mei de la familia Vlădoi acest Pinot Grigio Fumé. Un roze destul de atipic, pentru că de obicei rozeul nu se barichează, nu se pune butoaie de stejar. Ei au făcut aici un experiment care a ieșit foarte interesant, pentru că este un vin prin excelență gastronomic. Acea tușă de lemn care ne duce în vanilie, puișoare, deci condimente, ne spune că trebuie să îl savurăm alături de mâncare pentru că este un vin mai greu decât un roze de vară. Și este un vin care vine din Dobrogea, iar notele lui mi-au sugerat să îl pun lângă, și să vă arăt acum, salată de somon afumat, cu un pic de linte, brânză și salată iceberg. De ce somon afumat? Aici am mers pe un pairing, așa cum spuneam, în continuare. Notele de lemn, de afumat din vin, completează în mod plăcut notele din somon. Somonul afumat mai merge, dacă nu aveți genul ăsta de vin sau dacă nu vă place, cu vinuri care au aciditate bună. Somonul este un pește gras și de aceea, pentru a nu-i pune lămâie, pentru că lămâia e un ingredient prea simplu pentru ceva atât de elegant cum e somonul, alegem un vin cu aciditate bună. Gândiți-vă la vinuri spumante brut, de o șampanie sau un spumant, un cremant d'Alsace, sau putem să mergem spre un chardonnay simplu sau un chardonnay baricat, dacă ne place un pic de unctuozitate, un sauvignon blanc și, de ce nu, chiar un pinot gris sau un pinot grigio, varianta italienească. Sper că v-am făcut un pic poftă și dacă aveți întrebări despre vinuri pe care le aveți și vreți să ne gândim împreună la un pairing sau invers, vă e poftă de ceva și nu știți ce vin să alegeți, lăsați un coment și o să încerc în episoadele următoare să vă răspund. Dacă nu, măcar o să sigur vă răspund în scris. Poftă bună și noroc!